Salutare toată lumea și bine ați venit la un nou episod. De fapt, e o nouă serie, să zic eu așa, dar și un nou episod în același timp. Am să încep o serie de minigame-uri și prin asta mă refer momentan la Skywars Team. Deși da, hai să strângem la acest episod 3 like-uri dacă se poate și noi. Hai să începem. Deci un fel de Skywars Team este. Și mai sunt multe minigame-uri. Îmi lăsați în comentarii dacă vreți să mai fac hide and seek sau alte multe. Sau multe altele. Și, da, nu știu, hai să ne jucăm Team Skywars, pentru că mi se pare mie ok, chiar am jucat și mi-a plăcut. Și, da, dacă vreți să veniți pe serverul ăsta, este playbrlns.net. E mai popular el că e din Brazilia și chestii, bine, dar e server gen în engleză, are traducere în engleză, deci, da, pot să zic eu că e destul de tare. Și hai să ne băcăm la portal, să ne ducă la meci. Ok, și aici ne alegem echipa. Eu am ales roșu pentru că e culoarea mea preferată. Atunci verde. Ok, e bun și verde. Și da, vă aștept pe toți în număr cât mai mare pe server, chiar dacă este deja, sunt acum vreo 6000 de player, da, e ok, ok. Și acesta este cel mai popular server de MCP. Având eu, acum cred eu, nu știu acum ce zic alții. Dar asta e părerea mea, știți? Adică pana mea. Și chiar e adevărată părerea mea și da. Și azi v-am zis, ne jucăm Skywars Team. Deci sper să vă placă, nu uitați să apăsați și voi acolo butonul ăla de like. Și bineînțeles cine nou să ne invite să se aboneze, pentru că m-a ajutat foarte mult susținerea voastră și chestii. Exact, și chestii, Doamne ferește. Bun, și aici văd că e un player, ăsta e din echipa, nu, ăsta, eu sunt verde, am uitat. Ok. Hai, sper să câștig așa fiind primul meci. E destul de greu să câștigi la Skywars Team, dar asta este. Luăm asta, morcovei ăștia, astea două. Ce mai este pe aici? Ok, ne să ne ducem aici sus, cred. Și, nice. Ok, și luăm și DMD-ul ăsta. Apple Gold, nice. Punem astea. Și hai să ne aranjăm și astea. Ok, hai că e destul de ok. Aș sta la mine pe bază, dar nu știu, adică vreau să mă duc repede pe mijloc, mai bine asta. Oh, fuck, stați că nu-i prea bine că șefanii aia sunt acolo. Aia albaștri sunt șefani, frate, și n-avem ce să le facem. Au o echipă mai unită ca noastră și da. Uite, ăla are capă. Vreau și eu să pun capa, să mă-i pe net la tutoriale. Da, nu acum, nu-i timpul acum. Fuck, nu trebuie să fac asta. Sper să nu aibă arc sau alte prostii. Și, da, n-ar fi deloc ok să aibă arc, ce ai? What the fuck? Ha, crezi că eu nu te văd, fraiere? Doamne ferește, ce player. Ok. Hai, ieși acasă. Ok, l-am dat jos pe ăla. Ok, deci am bătut un player, să zic așa, numai că l-am dat jos în același timp, e mai ciudat. I know, but... Vină încoace la tati. Te învață el Sky. Jet, așa, vezi dacă asculti. Deci am vrut să zic că până acum doi player i-am aruncat în void. Da, tot una, am asistat la aruncare, să zic eu așa, pentru că eu lol, cum ar fi să cad acum? Da. Plus că nu sunt așa de bună pe da. Na, hai să nu mă laud. Bine, mă laud, Doamne ferește. Ok, continuăm. Mi-e destul de frică pe aici, pentru că poate să aibă unul arș, am pățit de 1000 de ori. Și să mă arunce jos, da, na. Asta e viața, mai și mor, nu? Gen, toți o trăim până ce murim. You know? Ok. Hai să mergem pe aici. Mai mult ca sigur o să mor, da. No, nimica bun. Tipul ăsta e aici, nu? Să mă duc să-l bat, nu se merită. Cât ai ce ăla, e full de MD? Nu are nimic pe el din câte văd. Așa că începem să-l batem. Pentru că n-are nimic. Mă rupe. Mă rupe, n-am ce să fac. Uite leacă ce-mi dă asta. M-a rupt. Nici nu pot să-l imeresc, uite leacă cum se mișcă. Cum ar fi să-l bat? No, m-a rupt. Un hit mai dă și sunt mort. Mă rupt, bă. Bă, oricum n-am jucat așa de rău meciul ăsta, adică m-am apărat de echipa albastră. Și da, eu zic că e ok. Hai să mai jucăm un meci, sunt în echipa verde. Cred că ca data trecută, da. Și fac că aici au făcut un fel de lobby cu parcurs ca să nu ne plictisim în timp ce vin playerii.
Și oricum începem 3, 1 și gata. Oh my god. M-a luat și tosea, mă scuzați. Unde era chestul ăla? Parcă pe aici era un chest. Trebuia să fie pe aici. A, uite-le acolo. Nice, nice, nice. O cască de DMD. Mai suntem și pe insane mod, deci, na. Uite acolo. Nu cam cască, fuck, nu prea mi-a dat nici chestplate, nici pantalon, frate, mă lași. A să fie destul de greu. Deci a să fie foarte, foarte greu. Ok, ne descurcăm noi, adică, na, mă știți voi. Ne ducem repede în mijloc, frate, pentru că nu prea avem ce face pe insula noastră. Cine e în dreapta mea? Nimeni. Și în stânga mea e unul de la echipa galbenă. Hai să ne ducem. N-avem ce să facem. Ok, pe aici. What? Urăsc bug-ul ăsta cu blocul invizibil, da, asta e. Deci, practic, sunt singur în echipa mea. Scrie acolo jos, în dreapta, green. Au ieșit aia, frate. Ce bulangii, bă. M-au lăsat singuri, bă, frate. Corect. Nu înțeleg pe ăștia. Intră și ies, frate. Ce asta? Adică de ce mai intră, frate, dacă știu că ies înapoi, gen. Iese și intră, you know, like, Doamne ferește. Ok. Hai că ajungem în mijloc, asta e important. Poate are acum un lunar și m-a zdrobit. Avem sabie de iron, ceea ce este super ok. LOL, vai, atât am trebuit să cad. Vai. Ok, stați că facem aici o chestie. Nu mai bine așa, ia uitați, altă viață. Mergem acum repede jos. Poate dăm și noi de un chestplate și niște pantaloni. Doamne ajută. Ce-s cu gratile astea aici? E un fel de închisoare, am înțeles, ok. Oh, perfect. Perfect. Perfect, bă. Și am auzit că toporul de DMD e mai bun decât sabia de iron. Ok, cream că am închis filmarea, m-a speriat pentru un moment. Bă, și trebuie să vină câinele ăsta pe aici, că n-are altceva de făcut. Du-te. Pleacă, pleacă. Ok, gata. Ok, luăm. Ok, și cascam, da, am cască. Bă, mai trebuie un chestplate. Serios acum, gen, nu am chestplate. Fuck. Ia uite-l până aici. E unul aici. Jesus Christ. Stați că l-aștept aici sus. Ce bădăițe îi dau? Bătăiță? Bătăiță? Să mă duc la el? Haide. Riscăm, ne riscăm, frate. Dacă nu riști, nu câștigi, you know? Ieși acasă. Hai că-l rupem pe ăsta. Te-am rupt, prietene, degeaba. Mă, cât aș pe mai ai. Uite-le cât ce-mi dă ăsta. Ok, te-am bătut, fraiere. Ok, ce mai este pe aici? Mai aici? Nu, pe aici nu mai este nimic. Hai să ne ducem înapoi, pentru că vrem mai degeaba. Și da. Deci am bătut și noi un player. Și am ar trebui să ne ducem pe aici sus, zic eu. Ok, sari. Dar parcă nu e nimica pe aici, nu? Da, nu e nimica. Oh, fuck. E cam nașpa treaba. Dacă știi cum zic. Mamă, frate. Mi-a dat și ăla niște... Fai, doamne, am uitat că nu cad itemele de la player. Gen, da. Iată, a venit unul de la red. Mamă. Vai, ce bătaie să-mi iau. Mănâncă. Vine, nu? Da, vine. Îl aud cum pune bloc. Ok. Hei, da, da. Bă, mă moar. Are kilaura. Kilaura. Are kilaura, frate. Are kilaura aia. Deci a să ia bani oricum. N-avea cum să dea cu arcul atât de repede. Ori avea autobow AIM. Autobow, adică gen auto-arc AIM. Ori avea kilaura, gen dădea cu pomne. Era un fel de... dădea cu arcul. Deci una din astea, ca eu mașini... Na, nu, frate, deci... Bine că nu sunt mulți hacker, că ăștia sunt banați rapid. Bine că pe serverul ăsta gen sunt admini activi, you know? Și sunt banați imediat ăia. Deci ok, ea să fie banată. Abia aștept. Și mișcăm și noi 2 meciuri, pana mea. Oricum, poate câștigăm și noi meciul ăsta, hai să vedem. Ok, deci m-a dat aici jos. De ce m-a dat aici că nu e nimica? Oh, fuck. Luăm și supa aia sau ce-o fi. Și, nimica. Deci n-am nimica bun. Asta este. Ok, ne punem armura, măcar asta să o punem.
Na, plecăm, pana mea, n-avem ce să facem. Deci eu sunt în echipă. Nu știu în ce echipă sunt. Ai, nu cred. Cred că sunt în echipa galbenă, nu știu. Să mă duc pe... Da, hai că mă duc pe asta, că mamă, ce bătaie dau. Ce bătaie dau la fraier. Ok, stați. E fucking focul ăsta și mă deranjează, you know? Ok. Ne facem aici o vizuină să-l batem pe ăsta. Stați că mă concentrez și când mă concentrez eu... Stai că ăsta să... Ce naiba? Oare să mă duc la el așa, să mă risc? Unde te-ai dus, mă? What? Ce-a făcut, mă, ăsta? S-a aruncat. Doa, ce dobitoc, frate. Măcar... No, nimica, de unde? Ce prost, frate, se aruncă. Doamne, nu înțeleg pe ăștia. Măcar aici ai ceva, doamne. Mai ia și tot și se mai aruncă. Și mai era și cu iteme bune, you know? Like, doamne, dobitoc. Da, ce să facem? Avem nevoie și de dobitoci ca ăștia. Hai să continuăm. Ne ducem pe insula aia la altă. Sper să facem ceva, I don't know. Ăla e din Red, frate. Deci eu nu cred că sunt de echipa Red, oh my god, Red. Mai trebuie un fucking bloc, uite. Aș putea să-i bat? No, nu-i bat, dar... What? Sunt cu ei în echipă. Nu te cred. Lol, de ce sunt Red? Am uitat că... Ah, stai bă, că eu pot să văd așa, gen. Uite, vezi? Da, bă, am uitat, sunt cu ăștia în echipă. E ok. It's ok. Ok, hai că m-am făcut și eu ceva. M-am și sabie. Hai că e bine. A, lol, ăștia fac aici. Bă, dar n-aveți și voi ceva mai bun? You know, uite, perfect, pantalonii ăștia și... Ceva aici? Da, stai că am văzut ceva. Ah, ba nu, nu e ok. Vine asta, vine asta. Fuck you, fuck you, fuck you. Ok, a căzut. A căzut fraierul. Ciudă. Uite, asta e, deci am așa. Am bătoși de diamond, ok, pun astea și n-am un chestplate, Jesus, chestplate, frate, un chestplate, nu am chestplate. Doamne, ce cringe a sunat asta. Ok, continuăm. Hai să vedem dacă e pe aici cineva, dar nu cred. Pentru că, da, filmez. Pe cine aș mai putea eu să omor, frate? Ia-te-l pe ăla, bă, mâncați aș, mamă. Ce bătaie dau, ia fi antena. Stai să vezi ce-l bat pe ăla, mă duc eu la el, să moare, fii atenă. Ce? Asta nu-i... Fuck. Stai să mă duc să-l ajut pe ăsta. S-a aruncat prostul. Cine mai este? Mai este un yellow, frate. Deci mai este unul din echipa galbenă. Stai să mă așez și eu mai bine în pat, ok? Pentru că da, eu filmez pe telefon, v-am zis și na, pot să stau în pat când filmez și destul de ok. Dar cine mai este? Unde poate fi cărtița aia? Stăm degeaba pentru ăla, serios acum. Habar n-am. Cred că e AFK, dar hai, chiar nu știu, frate. Asta e full iron. Sau ba nu are cască. Iată, uite-le acolo, uite-le, mă duc eu la el. Dar n-am blocuri. Hai să încerc să văd dacă fac ceva, dacă nu... Cum fac eu acum? Ia uite-l. Mamă. Ok. Tu ai vrut-o. Hai să ne batem. Hai. 1 versus 1, că ăla al meu a murit, deci da. Hai mă, bunule. Hai mă, hai. Un hit îți dau. Gata, pa, am câștigat. Yeah! Am câștigat, ok. Deci cam atât și cu acest episod. Sper că v-a plăcut și dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați acolo butonașul ăla de like și bineînțeles cine nu o să ne invite să se aboneze. Eu am fost Alex, iar noi ne vom vedea data viitoare
la un episod de Clash Royale sau poate mai postezați unul de Clash Royale să văd, poate postez unul de Clash Royale și unul de Minecraft sau unul de Minecraft și de Clash Royale în fine. Deci da, pa, pa!